Salutare oameni buni, eu sunt Andrei Cândoi și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom face primul box opening de pe canal, dar la același timp și cel mai mic din România, poate chiar din lume. Vom deschide doar aceste două box, acest big box și un mega box, care este chiar aici. Am ales mega box-ul că e mai bun decât un big box. Oricum, nu mai am mult, o să iau și acest mega box. Sper să-mi fie ceva bun. Hai să începem. Hai să dau mai încet, că altfel nu-mi pică Brawler deloc. Wow, să-mi pice măcar că e cel mai mic box opening poate chiar din lume. Deci l-am deschis? Da, l-am deschis. Două tichete. Oricum nu e deci cam nesemnificative. Și acum nu nu o să ne pice Brawler. Știam eu, măcar au picat la bonus item niște lucruri chiar destul de bune și multe. Știi ceva? O să mai fac niște gameplays ca să reușesc să iau și celălalt. Așa că haideți să ne jucăm. O să dau mai încet. Și așa o să mai am și încă un big box și poate și acel mega box de la Trophy Road. Așa, dau atât de... Dau la volumul ăsta ca să pot și auzi în joc, dar și să auziți voi pe mine, nu jocul. Jocul ăsta, fiindcă sunt foarte aproape să fac și pe ea rang 15 și așa voi lua acele PowerPoint. Da, m-am cam încurcat cu vorbire pentru că de obicei sunt obișnuit să spun Power Cube. Bang! Bul. Timp. Nu vrea timp. Hai, mă, serios! Chiar nu mă lasă în pace. Nici ea nu vrea. Vreau să fac asta fiindcă poate așa o să reușesc să câștig meciul mai ușor. Dacă o să fie ceva de acord cu timpul. Da, nu prea cred. Totuși îmi încerc și eu noroc. Hehehehe. Cine urmează? Tu ești. Și nu ai vorbit Oana pe videoclip. N-ai ce să faci. Shelly e prea bună, dar nu joc cu ea fiindcă adoră mult mai mult să fac rang pe ea.
cineva în colț ăsta! Ah. Nu știu dacă vom mai face și ăsta, nu știu dacă o să-l mai deschidem. Ah. Sau, nu, eu nu mă las. Eu cu Bo dacă nu pot cu Rosa. Și după o rezolv și pe Rosa cu rang 15. 15, nu 5. Sau 5, cum vreți voi? Cum vreți voi? Oricum ar fi... Nimeni! Sora mea joacă Brawl Stars și e fix lângă mine. Deschide și ea chiar acum un box. Ah, serios? Eram atentă la ea. Ai de mine. Poate că se aude televizorul. Dau un comentar. Ca să se aude televizorul. E mai bine? Sau nu se aude atât? Ah! 4 HP! Dacă mai dădea un shot, mă distrugea și eu. Ah! A trebuit să creez un glob eu. Dar asta cred că o să și fac. În curând. În curând o să pot și să primesc tapaul ăla pe El Primo. Am făcut tot de asta de acele PowerPoint-uri pentru că am jucat eu mai așa off camera. Dacă mă enervez, o pun pe sora mea să facă am 20 pe col, că ea are 21. Nu eram atent. Tiki ăștia mă enervează. Nu mă enerva că te distrug eu. L-am distrus chiar cu mic. Habar n-am! Da, Crow aici! Dihania asta de Crow! Nu mai vorbi videoclipul meu! Live strong as the mountains.
Sora mea tocmai a deschis un box și a primit 2 tichete. Deci am A deschis un big box-ul ăla pe care noi nu l-am cumpărat eu, dar o să-l cumpăr ori în episodul ăsta, ori în următorul episod. Sau dacă nu îl cumpăr când mai apare oferta. Că și la că o să vadă multe oferte, apar din nou și din nou. Ah! Ce enervant! Nu primesc decât în toate la toate meciurile. De ce? Păi cum să joc? Nu fac pe el, dar măcar câștig big, mega box-ul ăla, m-am obișnuit pe big box-ul. Nu m-am prea obișnuit, fiindcă doar în tot jocul am deschis 2. La unul nu am filmat, fiindcă n-am avut canal de YouTube, și celălalt este cel de pe episodul acesta. Am câștigat atât de repede. Nu cred că am câștigat eu cu tic. Brawler. Nu cred că am câștigat eu cu sărăcia asta de brawler. Tot nu o să-mi pice brawler. Nu, n-are cum. Am așteptat momentul ăsta și tot nu-mi pică brawler. Totuși o dau așa, încerc ca să-mi dau șansele. Măcar am făcut token double-uri. Și-am făcut 5400 de trofee! Nu mai tot cânta pe videoclipul meu! Așa ai mai copii. Mami, nu mai vorbi pe videoclipul meu! Ce? Nu mai vorbi pe videoclipul meu! Ciudat. Dar dacă vrei să mai fac box opening-uri super mega mici pe acest canal, faceți ce vreți, scrieți în comentarii. Mâine, adică în următorul episod, poate cumpăr asta. Da, unde sigur. Nu știu dacă m-a ajutat acum. Oricum, am făcut destule lucruri pe acest episod. Am atins numărul de 28 de gemuri, 10 tichete. Am făcut un locket pe El Primo și dacă îi fac upgrade-ul ăsta o să fie maxat. Și am făcut 10 tichete, am făcut asta și am făcut pe un box opening de pe canal. Și am făcut și 5000 de trofee, ceea ce e bine. Nu mai am mult și îl câștig pe 8-bit, bro, 8-bit, frate. Oricum, ca să a fost cu acest videoclip, noi ne vom revedea virtuale. Nu știu. Bye, bye.